Așa că rog să mă ierte toți cei care peste zi mă contactează, nu reușesc, fiind prins cu lucrul acesta, să fiu prompt, dar bazând pe înțelegerea dumneavoastră, eu vă mulțumesc tare mult și doresc ca Bunul Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți cu viața veșnică. Dragii mei, după cum știți, în ocazia trecută, vrem să parcurgem 7 episoade despre tematica aceasta atât de actuală și anume când apele ne amenință. Și am amintit în ocazia trecută, de fapt am parcurs primul episod și anume apele potopului pe vremea lui Noe. Am văzut lucruri interesante. Pentru astăzi vrem să urmărim un alt episod din Biblie și anume să-l vedem pe Moise, cel mai mare conducător al poporului Israel din vechime, care a eliberat poporul din robia Egiptului. E un simbol al Domnului Hristos ca eliberator din robia păcatului și cum a fost el eliberat din apele Nilului și cum poporul călăuzit de el a fost eliberat din apele Mării Roșii și a traversat dincolo să meargă și să se bucure de stăpânirea țării a Canaanului pământesc. Așadar, în seara aceasta aș vrea să zăbovim asupra acestui adevăr atât de important, zic eu, care ne va oferi lecții prețioase despre modul în care Dumnezeu a intervenit pentru Moise și pentru popor și intervine și pentru noi ori de câte ori ne amenință apele lumii acesteia și caută să ne înghită. Dumnezeu este cu noi, este lângă noi, este pentru noi și nu trebuie să ne temem, așa cum i-a spus poporului prin Moise: nu vă temeți, Domnul va lupta pentru voi. Hai să pătrundem în tematica aceasta. Iată, dar vă aduceți aminte că prin decretele date de Iosif, atunci când a ajuns conducătorul țării Egiptului, egiptenii au rămas fără pământuri și fără vite, dar în ținutul Gosen, unde era poporul Domnului, prosperitatea a fost deosebită datorită binecuvântării divine. Poporul a prosperat mult, iertați-mă, și invidia a cuprins inima faraonului, care, așa cum spune Scriptura, nu cunoscuse pe Iosif. Și pentru lucrul acesta, diavolul l-a inspirat să dea un decret de genocid, și anume toți copiii de parte bărbătească să fie exterminați, aruncați în apele Nilului și să fie mâncați de crocodili. Iată, dar le-a însărcinat faraon această muncă să o realizeze moașele, dar Scriptura ne spune că ele s-au temut de Domnul și pentru aceasta Dumnezeu le-a binecuvântat și le-a construit case, le-a făcut case. Foarte interesantă expresia aceasta biblică, nu așa? Și atunci tot poporul a fost chemat să-i vâneze pe israeliți și să se arate dibaci, spune Scriptura, ca să-i slăbească și apoi să-i domine. Iată, acesta a fost gândul vrăjmașului. Auzit? Mai sunt auzit? Da. Mai sunt auzit? Acum vă auzim. Continuați. Da. Mama lui Moise, Iochebed, nu s-a lăsat intimidată de porunca faraonului și rugăciunile sale, credincioșia sa, modul ei de a înfrunta răul
au ajutat-o ca bunul Dumnezeu să-i asculte rugăciunile și îngerii buni au ocrotit sicriașul de papură pe care ea l-a făcut și l-a aruncat chiar acolo între gurile crocodililor. Observăm cum conduce providența lucrurile, pentru că ne uimește chiar prințesa moștenitoare, prințesa Hatshepsut, vine la râu și interesant că aude scâncetul copilașului între trestii, trimite pe slujnicile ei și când deschide sicriașul, îngerii Domnului au inspirat-o, i-au sensibilizat, i-au atins simțământul acesta matern și s-a făcut milă de el, zice, este un copil al evreilor, vreau să-l adopt și să fie fiul meu pentru că era foarte frumos. Mă uimește faptul că mama lui Moise a fost remunerată din visteria faraonului pentru ca să îngrijească de cel care va fi eliberatorul poporului său. Cât de minunat răsplătește Dumnezeu credincioșia celor care colaborează cu cerul. Domnul să fie lăudat pentru lucrurile acestea. Când vedem intervențiile divine, e fenomenal. Este absolut plăcut și frumos, nu așa? Ea a privit copilașul și a văzut în el eliberatorul pe care Dumnezeu îl pregătește pentru ca să salveze poporul din robia Egiptului. A plătit-o pe mama lui Moise timp de 12 ani să aibă grijă de el, să-l alăpteze și apoi să fie returnat la curtea imperială și să fie crescut ca moștenitorul tronului Egiptului. Acesta a fost drumul care trebuia să fie parcurs, da? Și lacrimile pe care mama lui Moise le-a vărsat atunci când i-a fost copilașul redat în mâinile ei, dragii mei, ne minunează interesul pe care ea l-a oferit, educația pe care i-a dăruit-o, câte lacrimi și ce cuvinte plăcute și frumoase, ce imagini, ce lucrare împreună cu Duhul Domnului care a pătruns în sufletul lui Moise și toate cuvintele pe care mama i le-a spus în răstimpul acesta au avut un efect asupra inimii lui Moise care peste timp a dăinuit și a dat rod. Iată, fiecare mamă, dragii mei, să fie conștientă de chemarea acordată de Dumnezeu pentru a educa vlăstare pentru cer. Așa citim în cartea Educație că mai importantă decât misiunea regelui pe tron este misiunea mamei care crește vlăstare și le educă pentru împărăția cerurilor. Bunul Dumnezeu să binecuvinteze pe mamele noastre, pe soțiile noastre, cele care sunt chemate să fie educatoare și să ajute ca prin destoinicia lor, prin consacrarea lor, prin lacrimile lor, să fie o lucrare făcută pentru slava lui Dumnezeu. Moise, după ce s-a întors la curtea lui Faraon, este crescut în arta militară, pregătit în știința cea mai înaltă a timpului său. Știți foarte bine lucrul acesta. Și citim în inspirație că le-a arătat preoților egipteni mereu și mereu nebunia închinării lor superstițioase. Și spune inspirația că ei au trecut cu vedere acest lucru numai datorită înaltei sale poziții. Ce i-a strecurat mama în suflet și cum el căuta să-i lămurească pe preoții de la templul lui Ecnaton. Ne spune istoria literaturii universale că Pitagora, marele filozof grec, a vizitat templul lui Ecnaton din Egipt, de acolo a preluat cultul nemuririi sufletului, iar elevii săi, Platon și Aristotel, l-au ridicat la rang de știință
și din nefericire filozofia aristoteliană și platonică a inspirat și pe evrei și din nenorocire a pătruns și în creștinism. Am discutat mai mult în lecțiunea cealaltă despre spiritism. Ei, iată, originele vin chiar din Eden, dar au de a face, dragii mei, și cu ce se întâmpla la curtea Egiptului antic. Prin credință, spune Scriptura, Moise, când s-a făcut mare, n-a vrut să fie numit fiul fiicei lui Faraon. Și stăm și ne întrebăm și ne uimim și ne minunăm cum de nu l-au încântat splendorile Egiptului, frumusețea de la curtea imperială, că pe unii din copiii noștri și din frații și surorile noastre din nefericire îi măgulesc lucruri mult mai mărunte decât cele cu care Iosif s-a confruntat. Ce educație a primit Moise, dragii mei, ne minunează lucrul acesta. Mai degrabă să suferi cu poporul Domnului decât să te bucuri de splendorile de o clipă ale păcatului frumos, deosebit de frumos. Ne place lucrul acesta. Să ajute Bunul Dumnezeu ca asemenea istorii să se scrie în inimile tuturor copiilor și tinerilor din Biserica Adventă care vor fi pregătiți să încheie lucrarea la care suntem chemați. Iată dar, dragii mei, Moise omoară pe egiptean, știți dumneavoastră episodul biblic, și apoi egipteanul a doua zi este foarte deranjat, un altul, și Moise, dându-și seama că este descoperit, fuge și, într-adevăr, dacă nu fugea, era în primejdie viața lui și atât de mult a fugit în pustie până a ajuns la preotul Madianului. Foarte frumos, Scriptura ne prezintă că cele 7 fiice ale preotului Madianului au fost ajutate de Moise cu un spirit cavaleresc să apere oile de păstorii care le necăjeau și preotul Madianului i-a oferit de soție pe cea pe care el și-a ales-o, și anume Sefora, care l-a ajutat în lucrarea de mai târziu. Iată ce minunat este lucrul acesta, numele pe care l-a pus fiica lui Faraon, Moise, scos din ape. Scos din apele lumii acesteia pentru ca să fie pregătit pentru lucrarea Domnului. Tu și eu vreau să vă reamintesc lucrul acesta. Suntem chemați de Dumnezeu să fim eliberatori. Domnul Hristos este marele nostru eliberator, iar El vrea să ne folosească și pe noi, să ajutăm pe semenii noștri, rudele noastre, vecinii noștri, pe cei dragi ai noștri cu care lucrăm, să-i ajutăm să fie eliberați din robia păcatului. Să ne ajute Bunul Dumnezeu la aceasta. Poporul, sub îndrumarea lui Moise, dragii mei, atunci când au părăsit Egiptul, alungați de egipteni, pentru că se temeau că vor fi distruși definitiv, spune raportul inspirat, au cerut o recompensă pentru munca lor neplătită de 400 și mai bine de ani și au jefuit pe egipteni pentru că au primit vase de aur, de argint. Egiptenii nu s-au opus și le-a dat tot ce au cerut, numai să scape de ei. Au ajutat lucrurile acestea poporul Domnului și la construirea templului și la celelalte lucruri de care au avut nevoie pentru viitor. Iată dar, la plecarea lor, ne spune raportul Scripturii, duceau o moștenire prețioasă. Vă aduceți aminte ce moștenire duceau ei din Egipt? Oasele lui Iosif. Pentru că Iosif a spus fraților săi, Domnul vă va cerceta și atunci când veți fi eliberați, să-mi luați și oasele mele de aici, să nu mă lăsați aici. Vreau să fiu printre frații mei în țara pe care Dumnezeu a făgăduit-o. Ce credință, frumoasă credință, minunată credință, dragii mei. Ne uimesc lucrurile acestea, să nu aparținem lumii acestea nici măcar morți, ci să fim în totul, totului tot ai Domnului Dumnezeului nostru. Frumoasă credință. Să ne ajute Bunul Dumnezeu să luăm exemplu
din această atitudine a lui Iosif. Dar mergem mai departe și dumneavoastră știți foarte bine că poporul a ieșit neînarmat din Egipt pentru că în graba lor nici măcar pâinea n-a reușit să o coacă, au luat coca așa învelită și au ieșit cu ea. În situația aceasta, cu turme, cu copiii nepregătiți de luptă, au fost pe un drum conduși să nu vadă primejdiile, pentru că Dumnezeu în mare lui bunătate a înțeles inima poporului care nu erau pregătiți să facă față nici filistenilor de pe coasta Mării Mediteraniene, nici unui război cu alte națiuni cu care s-ar fi putut confrunta. Și raportul inspirat ne spune că ziua i-a călăuzit într-un stâlp de nor și noaptea într-un stâlp de foc. Vă aduceți aminte, ca acoperământ împotriva căldurii arzătoare ziua și noaptea, ca lumină spre a vedea drumul. Câtă iubire din partea lui Dumnezeu! Tare mult mi-a plăcut când ascultam cântarea aceasta și vreau să vă redau un vers, chiar dacă nu mă pricep eu la muzică prea mult. Spune la un moment dat așa: prin norel ne-a umbrit, prin norel ne-a umbrit, prin norel ne-a umbrit. El ne-a condus prin stâlp de nor. Foarte frumoasă cântarea. Dumnezeu ne-a condus și ne conduce întotdeauna când noi avem credință în El. Spune raportul Scripturii că Faraon, când a văzut că poporul trece prin apele făcute zid de o parte și de alta, ca pe uscat, a încurajat armata să intre în apele Mării Roșii, să-i urmărească cu zeii lor și cu preoții lor, pentru a-și spăla rușinea, spune inspirația, pentru popoarele în jur față de națiunile înconjurătoare, pentru că s-au temut de Iahveh și i-au lăsat să plece. Au crezut că acum este momentul să-și spele rușinea. N-au știut ei cu cine au de-a face, sărmanii de ei. Groaza le-a umplut inimile izraeliților și acuzau pe Moise, însă că ar fi fost mai bine să-i lase ca robi în Egipt decât să moară. Ce viziune stranie, dragii mei! Așa facem și noi de multe ori, inconștienți că robia ne dezumanizează. Doamne, ajută-ne să nu ne fie frică, niciodată să nu ne fie frică. Întărește-ne încrederea în Tine, să privim cu credincioșie înainte, pentru că Îngerul Protector, spune Scriptura, s-a interpus între poporul Domnului și egipteni. Cât de important este lucrul acesta, așa face Dumnezeu când ne încredem în El. Și când Moise a ridicat toiagul, simbol al călăuzirii și ocrotirii divine, apele Mării Roșii din nou au acoperit și au revenit la loc după ce poporul a trecut. Ce a spus Moise poporului? Stați liniștiți că Domnul va lucra pentru voi. S-au încumetat egiptenii să intre în mare și când și-au dat seama că se împotmolesc roțile și le sar de la căruțele lor, artileria cea grea din vremea aceea, super arma timpurilor acelora, extraordinar lucrul acesta, și-au dat seama că Dumnezeu Iahveh luptă pentru poporul lui și au vrut să se întoarcă și să fugă, numai că apele Mării Roșii i-au învăluit, i-au înghițit de vii. Și spune raportul inspirat că a doua zi pe malul mării erau niște cadavre, niște trupuri moarte, pentru că în piramidele Egiptului nu mai există această raclă, să spunem noi, al lui Ramses al doilea, nu mai există, pentru că a fost înghițit de apele Mării Roșii. Ce înseamnă să te încumeți, să lupți împotriva lui Dumnezeu. Bunul Dumnezeu să ne ajute să vedem că El este cu noi, El este pentru noi
Și apoi spunea sora Petrescu data trecută, au cântat o cântare nouă, o cântare de biruință, o cântare de laudă, o cântare de preamărire la adresa lui Dumnezeu. Maria, prorocița, era solistă și toate femeile se uneau și lăudau pe Dumnezeu. Cât de frumos stă poporul lui Domnului să laude pe Dumnezeu pentru intervențiile lui minunate. Să nu uităm, dragii mei, că eliberarea lor a fost cântată peste secole și milenii, încurajând și îndemnând generațiile tinere care au venit la consacrare și slujire pentru cauza lui Dumnezeu. Vă aduceți aminte și Gedeon, când a venit îngerul Domnului la el, adică Domnul Hristos, spunea Gedeon, unde sunt minunile de care ne povestesc părinții noștri, că am trecut prin apele Mării Roșii. Deci generațiile care au urmat au fost învățate lucrurile acestea. De aceea ne spune inspirația, de nimic nu avem a ne teme pentru viitor decât dacă vom uita drumul pe care ne-a condus Dumnezeu până în prezent. Să nu uităm, dragii mei, că Dumnezeu ne-a condus în mod minunat și ne conduce atunci când ne încredem în El. În Psalmul 50 cu versetul 23 citim, cine aduce Domnului mulțumiri, acela mă proslăvește. Și în Psalmul 146 cu 2, te laudă popoarele, Dumnezeule, te voi lăuda cât voi trăi. Și Psalmul 117, atât de scurt și frumos, da? Lăudați pe Domnul toate neamurile, toate popoarele. În vremea lui David, numai poporul Israel îl lăuda pe Domnul, dar el a văzut peste timp că va veni vremea când toate popoarele, națiunile pământului îl vor lăuda pe Dumnezeu. Prin credință au trecut Marea Roșie ca pe uscat. Le-a fost întărită încrederea în Dumnezeu. Dragii mei, suntem încurajați mereu să privim spre Dumnezeu, căci primejdiile ne înconjoară la orice pas și se vor intensifica în vremurile din urmă. Îndoiala, teama ne urmăresc, dar Domnul spune, mergeți înainte, eu voi fi cu voi, nici de cum n-am să te las, cu niciun chip nu te voi părăsi. Să nu așteptăm ca toate piedicile să fie date la o parte, dragii mei, ci prin credință să pășim înainte prin apele învolburate ale Mării Roșii. Mulțumim, Doamne, pentru această asigurare. Vreau să închei cu ideea aceasta, scumpii mei. Cărarea pe care ne conduce Dumnezeu poate trece prin mare și prin pustie, dar este cărarea cea mai sigură pentru noi, pentru salvarea noastră, pentru binecuvântarea noastră și pentru gloria numelui lui Dumnezeu. Să nu cârtim, să privim cu încredere înainte, chiar dacă cărarea va duce prin ape, prin foc, prin greutăți și prin necazuri, Domnul spune, voi fi cu tine și te voi ajuta și te voi binecuvânta și tu mă vei proslăvi. Cărare sigură, să nu uităm niciodată lucrul acesta. Dumnezeu este la cârmă, Dumnezeu este cu noi, este pentru noi. Suntem un popor binecuvântat de Dumnezeu. Curaj și credință înainte cu Domnul, să ne binecuvinteze El, să avem o experiență deosebită fiecare dintre noi. Amin. Amin. Amin.